și bine v-am regăsit la noi episod. Astăzi suntem alături de Alex. După cum puteți vedea, ne jucăm pe Minecraft Bedrock Edition, pe lumea noastră Minecraft SMP. Și aici, știu, nu am mai filmat de foarte mult lumea asta. Am filmat vreun episod 2, dar ia uitați ce am făcut, asta ignorați. Ia uitați, asta, chiar acum am terminat casa asta. După, hai să-ți arăt. Te rog, Alex. Ai elitra? Da. Ai și rachete. Hai după mine. Hai. Mergem aici și ne ducem aici, vezi? Aici. Am terminat locul. Aici, nu știu, o casă subterană, ceva. No. Na, acum hai să-ți arăt ce s-a mai întâmplat pe lumea. Cât timp tu nu ai fost. Haide, aștept. Salut! Hai în casa mea. Hai. Hai înăuntru. Aici ați văzut, Anvil, pac. Ia uitați ce am făcut. Nu știu dacă am filmat asta. Nu, n-am filmat. Dar ia uitați ce am făcut pe aici. Acum. Aici poți să pescuiești de sus, bro. Nu știu, dar o să fac ceva. Dar aici efectiv poți să pescuiești de sus. Dai unde ți-o foc. Și foc. Uite, vezi că merge. Pac, am prins un pește, îl pun aici în smoker, se prăjește și... Nu. Știu că nu e acolo. Da, acum vreau să zic. Știu că casa asta e cam basic. Adică e un village. La ce vă așteptați? Am luat o casă de la ei și am modificat-o. Da, haideți să vă arăt. Pe aici e intrarea. Țac, intri. Știu că n-am pus ușile chiar atât de bine. Hai să arătăm aici. Aici, băi. Aici este temporar. O terminăm mai târziu. Dacă vrem să filmăm ceva. Cred că terminăm pe videoclip. Aici, lacul lui personal. Și am unul. Pac. Și portalul lui personal. În loc aici poate să facă ce vrea. Și ultimul loc. Și ăsta trebuie să fie cadou, trebuie să fie iteme de netherite și de diamond, dar le-am dat la un alt prieten pentru că el chiar nu mai fost pe urmă. El era prima dată în viață înțelegeți? Și scuză, dar erau iteme foarte OP. Tu ai armură cu Protection 4. Era pe acolo și... Mă duc aici la XP Grinder. Cred că așa se zice. Și îmi repar lopata, e de netherite, e efectiv pe galben. Da, Nu, pentru armură chiar nu. Nu. Dar am avut foarte lucky enchantment-uri. Ți-am dat 32 de diamante. Tu știi ce. Ți-am dat jumătate de step. Tu știi ce. Uite o lopată aici.
go. Acum, vrei să-ți termin... Poftim? Poftim? Mă, nu știu, dar nici nu pot să... Ce vrei să terminăm acum? Nu cred. Ba, mă! Ba, mă, le-am bătut. Dar le-am bătut. Dar lasă prin end. Nu trebuie. Păi pleacă, rămâi acolo, Stoican Mobi, rămâi acolo. La ușă. Du-te în casa mea, du-te în casa mea. Du-te în casa mea și rămâi acolo. De ce spionezi? Asta a zis să te duci în casa mea. Înăuntru. Înăuntru, du-te. Gata, am pus-o. Pardon. Haide, intră. Ca să vezi. Băi, nu mai suna! Da, chiar am bătut dragonul. Chiar am bătut dragonul. Știu că l-am bătut. Zic cum mi-am dat seama că l-am bătut. Pentru că ții minte că pe o hartă am făcut un pic mai departe de casă un portal. Sprint. Știu. Îți zic ce vreau să facem. Îți zic? Ai vrea să strângem niște endstone? Nu! Hai, Stampix. Dă-ți slash kill. Dă numai. Let's go in the nether! No. Asta nu avem nevoie, nu acum. Îți zic ce vreau să facem, stai, îți zic ce vreau să facem. O bază aici, efectiv. Da, stai un pic, stai, băi, aici. Hai, aici, vreau să facem o bază. Bază nether. O bază nether. Vrei și tu? Sau vrei tu să mergem după netherite? Și eu, bro. Na, atunci stai un pic, stai unde ești. Dar vreau să ne facem full. Vreau să dau aici
Hai zicem 500. Da. Dacă ce? Dacă ce? Stai că eu fac ceva. De ce înjuri pe video? De ce înjuri pe video? Dar stai, nu mai mina cu pickaxe-ul. Nu mai mina cu pickaxe-ul. Nu de aia, bă. Să dau cu în stil. Îmi dau-te pe atent. A intrat și taică-mi în cameră, ce să zic, fraților. Stai pe loc! Stai pe loc! Ia să vezi ce am pentru tine. Și... Na? Ești fericit? Da, dacă vrei, îți dau eu cu enchant. Ok, până aici minez. Trei, 4. 2, 3. 1, 2, 3, 4. Dacă îl ții în mână, da. Am pus ăsta la 6 blocuri, ce prostos. Ce pamflet, bro. Bro, deci prin toate tintirile astea, cât am minat, am ajuns la un lac de lavă. Stai un pic, hai să dau-te pe la mine, hai să dau-te pe la mine. Gestul vieții. Îmi dau și eu, stai. Treci N câtul anul arund a menul hai, să repar. Du-te la XP grinderul ăla, hai că știi tu la ce. Da. Ori văzut, fraților. Ori văzut. A, și apropo. M-am băgat singur la colț. Ce? Dar zic ce trebuie să mai facem. Și o bază nether. Hai că-ți dată pe la mine. Deci uite-te cât am minat. Am minat foarte puțin. Am pus 8 TNT-uri. Nu, stai, uite-te. Aici. Cu 8 TNT-uri, bro, am făcut asta. Cu 8. 8 TNT-uri și am făcut asta. Da, bro.
N-are papuci, bradere. Merge desculți. Ce tristă-i viața. Asta chiar îmi place. N-am mai văzut așa ceva în toată viața mea. După aia... S-a trebutat un Enderman fix în fața mea, bro. Aproape că m-am uitat la el. Dar știi și tu ce se întâmplă când enervezi un Enderman. Bravo! Eu vreau să fac trap pentru magma blocul ăsta nesim. Nu. Ba merge. Eu mă bat. Eu pun să pui o dată la 5 blocuri, că e mai eficient. Nu, pune unul la 5, odată la 5 blocuri. Pui unul, mai sap 5 blocuri, după ce ai săpat, lași spațiu 5 blocuri. Am învățat și o tactică asta, e foarte OP. Dar nu, eu ți recomand să faci așa. Mamă, cât de puțin mai am și eu din pickaxe. Mai am foarte puțin din asta. Am făcut iar și o tactică foarte urâtă, care nu merită niciodată. Mă, era acum... Am găsit ancient debris fără să-mi dau seama, bro. Bă, tu îți dai seama că eu am găsit ancient debris și eu nu mi-am dat seama. Da, îți dau. În spate! Aoleu. Schema nuții. Și am explodat. Serios? Salut, mersi! L-am luat. Dar bă, stai niște, că oricum e pentru amândoi. Stai! Ăsta era un chunk. E shaker. Cum naiba? Eu știam că nu e posibil să găsești... Eu știam că nu e posibil să găsești de 2 ori ancient debris în același chunk. Lasă-mă că ard! Eu arde! Eu arde! Sau arde! Ține-le în mână. Păi trebuie să țin mână. Stai un pic, eu acum aștept să explodeze TNT-urile. Bro, am făcut gravel buguit. Dă-te pe un pic la mine. Uită-te la gravel-ul ăsta din fața ta. Tu-l vezi? Tu-l vezi că nu e bine pus. Uită-te la gravel-ul ăsta. Gata. Ei. Am 6, dar știi că oricum sunt pentru amândoi, știi că le împărțim. 6. 6. Da, hai. 6, bă. Du-te și tu acasă.
Du-te acasă tu. Tu dă-ți kill. Eu trebuie să-mi pun pe toate armurile, bro. Eu pe nicio armură n-am. Hai că-mi pun și eu. Stai. A, și încă ceva. Hei, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost azi, la revedere. Bye bye!